Gala Casa Iubirii 5 aprilie. Ne luăm rămas bun de la Danciu, Andra și Diana. Cine va fi eliminat în gala? Salutare tuturor și bine ați revenit pe canal. Numărătoarea inversă pentru gala din 5 aprilie a început, iar titlul acestui video nu este deloc o exagerare. S-ar putea să ne luăm rămas bun de la Danciu, Andra sau Diana. Haideți să dăm la o parte bârfele și să analizăm la rece cine are cu adevărat bagajele făcute, respectând logica și psihologia acestui reality show. Să începem cu Danciu. Sincer, o posibilă eliminare a lui nu ar trebui să surprindă pe absolut nimeni. De ce? Odată cu intrarea furtunoasă a lui Adrian, dinamica masculină din casă s-a schimbat radical. Danciu s-a pierdut în fundal în ultima vreme, nereușind să mai creeze o poveste puternică. Producția și publicul au nevoie constantă de energii noi și de tensiune. Intrarea noului concurent a fost semnalul clar că timpul lui Danciu a cam expirat. Strategic vorbind, el este veriga slabă a băieților în acest moment. Adevăratul cutremur este însă în casa fetelor. Războiul dintre Andra și Diana a ajuns la apogeu. Pedeapsa dură dată de Andreea Mantea nu le-a calmat deloc, așa că una dintre ele trebuie să plece pentru a debloca situația. Situația Andrei este una foarte critică. Lacrimile și strategiile subtile din culise nu mai funcționează la fel de bine. Oamenii vor transparență totală. Pe de altă parte, o avem pe Diana. Da, are o atitudine vulcanică și agresivă, atrăgând multe antipatii. Însă, într-un reality show, regula de aur este că personajul care creează haosul menține audiența. Publicul preferă de foarte multe ori un antagonist sincer în locul cuiva care poartă o mască. Un vot masiv de salvare din partea fanilor pentru Diana ar însemna un bilet direct spre casă pentru Andra. Teoria mea, plecarea lui Danciu pare un rezultat natural și previzibil, dar despărțirea de Andra sau de Diana va zgudui casa din temelii. Poate chiar vom avea o eliminare dublă șocantă. Voi ce credeți? Cine va fi eliminat pe 5 aprilie? Lăsați-mi absolut toate teoriile voastre în comentarii, pentru că le citesc și le dezbatem împreună. Nu uitați de like și abonare. Pe curând!